Doi bărbați în vârstă de 44, respectiv 55 de ani, stăteau de ceva vreme într-o cameră situată pe strada Sucedava la numărul 154, deși nu sunt proprietarii imobilului. Nu stăteau nici măcar în chirie, ci din mila unor foști chiriași, după spusele lor. De fapt, la adresa indicată figurează un proprietar privat plecat în străinătate, conform informațiilor furnizate de la primăria Roman. Cert este că cei doi au rămas sub cerul liber în plină iarnă. Vecinii lor spun că bărbații muncesc cu ziua pentru a se întreține și că vor doar să aibă unde pune din nou capul pe pernă. Azi noapte, după incendiu, au dormit în pragul ușii. Noi locuiam, am făcut și noi focul ieri și pe la vreo 11, cam așa, odată vecina de la noi, deci o să iese flacără pe o geagă. Și noi am ieșit afară, s-a aprins hornul. Și când s-a aprins, noi am ieșit afară și eu și el. Dormeați, da? Era... Dormeam, da. Asta sunteți prieteni, da? Da. Locuiți împreună, da, munciți împreună, cu ziua, da. Ne-ați spus. Da. Cu ziua, cât puteam și noi, 10, 15, 20 de lei, cât puteam și noi acolo să ne întreținem. Bun, alte... aici locuiți de când? Avem, vreo 10 ani avem. Da. Cam 10 ani avem, dar cu trei turnul Mihalcea aici, așa, și ne-au dat tot de miră. Ne-au dat nouă camera, după ce a murit el, o venit soră de-a lui, care stă în alei, nu știu unde stă. În cartier. În cartier. Și a zis, n-are treabă cu noi, stăm în continuare aici, așa. Am făcut focul și te-am trezit că vecinii strigau la noi că ne ia pe casa. Am ieșit afară, am chemat bombierii, eu chemam bombierii, vecinii. Eu nu pot să merg, cu picioare, bolnav. Și când... totuși munciți cu ziua, da? Cu ziua, mai unde pot, așa, da. Câștigați existența, o pâine. Pot, o pâine, cât pot să mătur la cineva, mai scot un lemn, mai așez un lemn într-un magazin, ceva. Ce pot să fac și eu? Ușor cum pot să fac, dar fac. Am înțeles. Ați rămas fără locuință. Fără locuință. Da. Fără locuință. Aici. Nu. Măcar dacă era pe timp de vară, nu era ce. Dar așa pe timp de iarnă. S-a dărâmat, acoperiș tot, tot vedem acolo e unde. Se vede sus, se vede și talpa, e acoperișul căzut, mă căzut în hornul, cu geagul. Dacă dea pe mine, cădea 3 tone, de, 4 tone de mulți pe mine. Chiar unde a căzut, acolo, acolo dormeam eu. Ce v-ar ajuta în acest moment? Să vă ajute cineva cu ce, cu reabilitarea? Putea, dacă ar putea să ne ajute cineva, și-ar face mare pământ cu noi. Trebuie o reabilitare aici de rezistență, da. De trebuie puțin reconstruit, nu? Ar trebui, dar acum... Ce vă trebuie? Materiale de construcție? Materiale de construcție, da. Mână de lucru, o să mă mai ajută vecinii, i-am aici și lângă mine. Mă am din coace, iată, alți vecinuți acasă. Vă mai trebuie câteva lucruri, apoi un pat? Trebuie, da. Azi, acolo, la mine acolo totul. Patul s-a rupt, tot e rupt acolo, dulapuri, tot e rupt. Tot ce aveați? Tot ce am avut, tot e rupt. Nu știu haine ce mai fie acolo bune. A rămas, vedeți pe mine. Și alimente, cu ce vă descurcă? Alimente, acum cu ce mai zic? N-aveți mai dă vecini, câte un parfum de mâncare. Asta este. Care poate să ne ajute material de construcție. Mână de lucru, folosim noi. Bă, chiar dacă era timp de vară, nu mai era ciudă. Dar așa timp de iarnă ca să stăm înghețat grig. Urmează ca cei doi bărbați să doarmă la adăpostul de noapte, iar ziua să-și o petreacă pe străzi. Următorul pas este ca Direcția de Asistență Socială să ia în evidență drept persoane defavorizate. Deocamdată situația camerei, dar și a celor doi rămași în stradă în plină iarnă, este una incertă.